Bună dragilor și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Victoria și în lecția de astăzi vom învăța cum încheiem ochiurile cu acul la elasticul cu două ochiuri pe față, două ochiuri pe dos. Se încheie foarte ușor și se poate încheia atât la goleri cât și la manșete sau bintițe, la ce doriți voi. Deci, eu am făcut o mostră, aceasta este. Și acum haideți să vedem cât fir avem nevoie pentru a coase această bucățică. Deci, noi avem nevoie de 3 ori lungimea bucății care trebuie să o coasem. Deci am pus firul în 3. Dacă, spre exemplu, este la un guler, atunci înfășor pur și simplu de 3 ori gulerul cu firul, tai și cu ajutorul acului vom coase sau vom încheia lucru. Bun. Avem două ochiuri pe față, două ochiuri pe dos și ele se vor încheia și se vor coase, de fapt, în pereche. Ochiurile pe față se vor coase cu cele pe față, iar ochiurile pe dos se vor coase cu cele de pe dos. Întorcând lucru pe dos, noi avem cele pe dos deja sunt pe față, deci vor încheia sau coase în pereche. Aici avem ochi de margine. Ochiul de margine se va coase cu ochiul pe dos, primul ochi pe dos. Și prima dată introducem acul printre aceste ochiuri, ducând firul, pentru că firul meu este pe față și eu va trebui scos de pe dos spre față să introduc acul. Deci, între ochiuri, duc pur și simplu firul în spate. Dacă la voi este deja în spate, nu aveți ce să vă bateți capul. Bun. Acum introduc acul în primul ochi pe față, nu în cel de pe margine. Și să știți că fiecare ochi va fi înțepat cu acul de 2 ori. Așa. Am adus firul pe fața lucrului. Acum luăm ochiul de margine cu ochiul pe dos, v-am spus, pentru că cele pe față vor fi luate împreună. Și luăm ochiul pe dos din interior spre exterior. Acum, ochiul pe față a fost înțepat odată, îl mai înțepăm o dată din exterior spre interior și luăm următorul ochi pe față din interior spre exterior, spre noi. 2 câte 2, da? Am cusut ochiul pe față, îl scoatem. Acesta va fi înțepat încă o dată. Acum, ne întoarcem la ochiul pe dos. Avem un ochi pe dos. Și îl coasem iarăși în zigzag. O dată în interior și luăm următorul ochi spre exterior, în zigzag. Nu uităm că acest ochi a fost înțepat doar o dată. Îl înțepăm a 2 oară și luăm următorul ochi pe față. Dar luăm latra, prima latră. Strângem bine firul și coasem. Așa. Acum am fost la ochi pe față, ne întoarcem la ochi pe dos. Îl înțepăm a 2 oară și luăm următorul ochi pe dos. Acesta este. Întoarcem înapoi pe față, luăm ochi pe față cu celălalt ochi pe față. Iarăși scoatem ochiul, luăm ochi pe dos cu următorul ochi pe dos. Iar ochiul pe față se coase cu următorul ochi pe față. Aici tragem firul. Se vede cum se coase și se formează ochiuri. Așa. Acum, ca să ne dăm seama noi aici am cusut ultimul ochi pe dos, iar când întoarcem pe față, spre noi,
a fost un ochi pe față, ca să-l găsim mai ușor. Luăm ochiul și următorul ochi pe dos, pentru că se coase în pereche. Ochi pe dos cu ochi pe dos, ochi pe față, ochi pe față. Iarăși, aici a fost introdus acul doar o dată. Dacă nu vă este clar care este ochiul, atunci trageți puțin de fir cu care ați cusut. Găsiți ochiul. Ochiul. Și coasem următorul ochi. Acum strângem firul. Și coasem. Am scăpat și firul. Scoatem, aici nu am luat tot firul întreg, ochiul întreg de fapt. Bun, scoatem ochi pe față și ne întoarcem pe dos. Iarăși ochi pe dos, cu ochi pe dos. Ochi pe față. Dacă a fost ochiul înțepat odată, deja îl scoateți pe Andreea și cu ochi pe față. Acum, după ce ați înțepat acul, trageți puțin și aranjați ochiurile să nu fie prea întinse. Și iarăși strângem. Scoatem ochiul. Luăm ochiul pe dos, cu următorul ochi pe dos. Iar ochiul pe față. Da, ia uitați. Întindem puțin firul, găsim și ochiul întreg. Cu următorul ochi pe față. Acum strângem înapoi firul. Și am cusut. Întoarcem pe dos. Iar și luăm ochi pe dos cu următorul ochi pe dos. Acum, fără ca să mai strâng, întâi înțep acul în ochi și în celălalt ochi, apoi strâng firul, ca nu după aceea să-l caut. Și vă arăt imediat când a ajuns și firul. Așa, aici am ochi de margine cu ochi pe dos. Iar ochi pe față va fi cusut cu ochi pe față. Acum am introduc încă o dată în ochii de margine. Și gata. Acum, după ce întind, ia uitați, cusătura noastră. Deci se vede foarte bine. Ochi pe față a fost cusut cu ochi pe față, iar cel pe dos a fost cusut cu cel pe dos. Uite așa, coasem noi și ne-a rămas un capăt de ață. Coasem frumos și fără bătaie de cap. Sper că v-a fost de folos și acest tutorial. Nu uitați să vă abonați la canalul meu pentru a fi la curent cu alte noutăți, cu alte lecții utile. Mi-ar fi de folos dacă ați trebui, ați da un like sau ați scrie un comentariu la acest videoclip pentru a ajunge la mai multe persoane. Iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!